Dragii noștri prieteni, bună seara! Bine v-am găsit la o a doua parte, a doua emisiune despre un subiect care poate să fie pentru mulți un lucru nou, a faptului că în lumea socială unde ne învârtim cu toții, comerțul face din ce în ce mai multă propagandă. Iar această propagandă ne face să cheltuim uneori sume fabuloase pe lucruri nenutritive și nesănătoase, chiar unele dintre ele chiar toxice, pe care le găsim foarte mult în propaganda comercială, unde foarte mulți din nefericire devenim consumatori și susținem, fără să știm, consumerismul, care nu face decât să ne lase cu mai puțin bani pe card sau în portofel la sfârșit de lună și vedem de fapt că nu apucăm să ne realizăm toate mersurile interioare spirituale în această viață. Ei bine, ce o să facem în această seară, așa a doua parte pentru voi, Gabriela a fost foarte amabilă să își expună din nou susținerea la acest proiect, pentru că are foarte multe studii în acest demers și eu de asemenea sunt foarte interesat de demistificarea acestei propagande comerciale cu un simplu scop. Nu vrem să negăm ceea ce se întâmplă în societate, ci vrem doar să lansăm pentru unii oameni mai copți și mai înțelepți, care au capacitatea să discearnă ceea ce este bunul simț omenesc. Și aceasta este direcția noastră în această seară, să vedem cum anume consumerismul ne ia atât de mult din timp, energie și din sănătate, pentru că observăm la sfârșit de lună că nu mai există foarte multă forță vitală înăuntru. În această seară împreună cu Gabriela Braniște, care știm că trăiește într-un mediu natural, este cuprinsă, învăluită și îmbrăcată și de capre, și de natură, și de fân, și de o casă care stă pe pământ și poate să tragă energia telurică, dar și energia naturii, cât și energia spirituală cu siguranță, și să ne facă lumină din ceea ce trăiește atât dintr-un mediu științific, practic, din sursă, încât să ne ajute să punem și noi umărul, nu neapărat să plecăm din societate, dar să știm lucrurile acelea care ne pot ajuta să trăim într-un cadru de bun simț, unde să știm că cam tot ceea ce ni se propune este comerț. Și să ieșim în această lume comercială, consumeristă, a nutriției, a dieteticienilor, pentru că sunt foarte mulți care expun, din nefericire pentru omul de rând, o groază de aberații, și vrem să facem lumină la ceea ce putem să înțelegem ca virgulă concept, ideologie, fundament, cunoaștere, dar și practică de zi cu zi despre cum să ne hrănim existența și cu ce și mai ales de unde. Ei bine, înainte să începem, vreau să expun câteva lucruri, pentru că Gabriela face eforturi susținute pe acest canal de YouTube pe care îl vedeți aici, Gabriela Braniște Ai Namura, și a schimbat de foarte curând canalul și acum o regăsiți pe YouTube cu acest nume al ei. Face foarte multe videouri despre trăirile ei, despre înțelegerile pe care ea le are și despre viața simplă, de bun simț, fără să fie o cheltuitoare, așa cum foarte mulți oameni sunt, ci să fie un om cumpătat, să fie un om simplu, onest și cu multă forță de muncă. Ei bine, aici puteți să găsiți și poezii dintr-o limbă mai veche și cunoaștere dintr-un tărâm mai vechi al acestei glii românești, și de asemenea și multe alte invitații pe care Gabriela le are în diferite tabere sau întâlniri pe Zoom, cum știu foarte bine că face destule. Gabriela, îți mulțumesc foarte mult pentru ceea ce ne-ai oferit data trecută, pentru că a fost o emisiune foarte apreciată și oamenii o pot găsi aici pe canal. O să las un link imediat. Pentru cine vrea să revadă acea emisiune, chiar dacă a fost o emisiune mai scurtă, acolo s-au petrecut mai multe lucruri benefice și în această seară o să facem o continuare sau o recapitulare la ceea ce a fost atunci, plus alte câteva direcții despre acest viitor pe care noi îl avem
în care dacă nu ne salvăm noi singuri din acest potop de propagandă, apoi știm că nu o să o facă nimeni. Și în această seară vreau să așteptăm și întrebările voastre aici pe YouTube, dacă aveți sau experiențe de relatat, o să luăm în direct cât suntem cu Gabriela, așa că, Gabriela, mulțumesc, bună seara! Bună seara, mulțumesc și eu! Știi foarte bine că am o înclinație să te invit în aceste emisiuni pentru că ai un limbaj care este pe înțelesul unor oameni, nu a tuturor, și poți să te adresezi acelor oameni care au cupa sau pocalul deschis. Și pentru aceștia aș vrea să fie și această emisiune. Ca să începem cu aceste etichete nutriționale, pentru că ceea ce se pune în magazine de multe ori apare și ca o fraudă alimentară, nu chiar tot ceea ce este pe etichetă este și clar, pentru că sunt foarte multe denumiri care sunt acolo și oamenii nu le înțeleg și după aia văd că energia lor scade. Cum poate cineva să-și dea seama prin ce instrumente sau metode să spunem că nu are alternativă și merge la magazin să cumpere? Ce poate lua de acolo benefic ca să aibă o viață de subzistență nutrițională? Răspunsul coerent, corect și clar este nimic. Dar voi șterge această imagine tristă prin cuvintele lui Paracelsus. Citez: am început să-mi desăvârșesc arta imaginându-mi că nu există niciun profesor în toată lumea capabil să mă învețe și că a trebuit să capăt eu însumi cunoștințele în acest scop. Singura carte pe care am studiat-o a fost Cartea Naturii, scrisă de mâna lui Dumnezeu. Spune Paracelsus și consider acest citat răspuns pentru numeroase alte întrebări. Cu siguranță, ceea ce se comercializează nu este hrană pentru ființa umană evoluată. Este o hrană de subzistență, este un malpraxis, este o manipulare de o asemenea manieră încât ființa umană se poate declara din acest moment în sărăcie. Nu există hrană, nu mai există hrană. Am învățat un singur lucru de la Moș Unu. Alimentul respectiv crește în copac, alimentul respectiv este viu. Dacă nu crește în copac, dacă nu este viu, dacă nu este în conexiune cu geometria naturii, cu siguranță acel aliment nu este pentru mine. Alimentele din comerț sunt create pentru a genera o specie nouă de humana. Și mă opresc aici pentru că explicațiunea unui astfel de concept ne-ar putea aduce într-o direcție de analiză care nu va gâghila într-un mod plăcut urechile ascultătorilor. Gabriela, am văzut în multe locuri și am cercetat prin propria investigație că se face multă fraudă la nivel de comerț cu hrana și anume că în multe alimente care sunt expuse în restaurante sau în magazine, de fapt ele sunt la suprafață arătoase și aspectoase și unele foarte frumos mirositoare sau aromatizate și din cauza acestor intense simțuri care se nasc în om, omul efectiv crede că sunt grozave, că sunt bune și cu o poftă nesățioasă le consumă și după ceva timp, săptămâni, luni, ani în care sângele său merge din ce în ce mai greu, nu mai are putere de, nici măcar cognitivă, să mai rețină când cineva îi dă un sfat prietenos. Ce se poate face cu un om care a consumat foarte mult timp din magazine și ulterior să treacă pe modul simplist, legume, vegetale, la țară, o viață simplă? Ce șanse are și ce ar trebui să facă? În primul rând, după aproximativ 10.000 de ani de cereale,
suntem într-atât de morfinați încât nu mai poate fi vorba despre percepție. Corpul și-a schimbat geometria, organele au degenerat, nu mai suntem posesori de pancreas, nu mai deținem codurile CREAS, în consecință nu avem nicio posibilitate să decriptăm geometria unei structuri. Ceea ce numim astăzi percepție nu reprezintă altceva decât o substanță care gândește pentru noi, ne conduce și care dorește să sporească. Nu știu dacă s-a observat, dar alimentele sunt îmbogățite cu numeroase euri. În consecință, ființa umana a momentului este un conglomerat de euri, de substanțe modificate genetic. Este un amestec confuz, o masă confuză care va conduce, bineînțeles, la crearea unei noi specii. 95% din maladiile cronice sunt produse de sare. 90% sunt produse de lipsa apei, 85% se datorează cerealelor, care evident creează și creierul erbivor, 80% dintre maladii sunt produse de lipsa luminii, raze infraroșii și ultraviolete, 75% din maladii reprezintă lipsa somnului și 70% lipsa împământării, adică a contactului cu pământul, ceea ce conduce la stres oxidativ, degenerare. Acestea sunt principalele cauze. Dacă la aceste cauze adăugăm malnutriția, tot ceea ce nu coincide, nu corespunde și nu are coerența geometricală cu care noi am fost zamisliți, din acel moment nu mai poate fi vorba despre maladie, nu mai poate fi vorba despre boală, ci despre degenerare și modificare genetică. De aceea moșonul, care s-a lansat cu ardoare în biogeneză mitocondrială și epigenetică, a pășit înapoi cu tristețe și stupoare că în spațiul Carpato-Danubiano-Pontic nu s-a înțeles până acest moment nici conceptul de apă hidratantă intracelular cu moleculă hexagonală. Unicul aliment planetar care hidratează, hrănește și detoxifică în același timp. Nu știu dacă am răspuns la întrebare, de altfel nu mi-amintesc întrebarea. Întrebam ce mai poate un om să facă ca să curețe ceea ce a luat din partea consumeristă și vrea să-și schimbe complet regimul și își cumpără o găină sau niște capre sau un porc și trăiește ca un om care își procură singur din natură, fără să trebuiască să dea niște hârtii, care a muncit foarte mult pentru ele ca să cumpere ceva fără de valoare. Cum își poate curăța un om toxicitatea și, hai să spun așa, mai ne-fair play, mizeria care se acumulează în corp? Încă ființa umană din spațiul Carpato-Danubiano-Pontic nu a înțeles importanța apei. Încă nu a înțeles tipurile de apă. Încă nu a înțeles că acest solvent planetar este elixirul divin care îl va susține în acest proces de revenire la vechea și unica matrice fibonaccică adeneică. Apa este singurul aliment care permite atât hrănirea cât și curățarea intracelulară. Ceea ce omul nu înțelege astăzi este că în afara apei nu există o substanță chimică, un amestec, care să fie deopotrivă în
conformitate cu geometria zămislitoare și în același timp să reprezinte și un mecanism care va procede la curățarea, la excretarea deșeurilor intracelulare. Apa există de o asemenea manieră, este un construct extraordinar, este un compozit din două gaze. Aceste gaze, oxigen și hidrogen, aceste două molecule de hidrogen care sunt reprezentate în cuvântul apa de cei doi A. Cei doi A reprezintă hidrogen 2, iar P-ul reprezintă oxigen. În consecința, aceste două molecule de hidrogen creează un cadru, o stabilitate și această stabilitate, această încadrare, această fixare va conduce la transformarea unui gaz în materie. Faptul că alăturăm un gaz cu un alt gaz și obținem materie reprezintă o alchimie divină. Apa este unicul element care deține cheia hexagonală pentru a penetra cele două membrane celulare, pentru a pătrunde în celulă, pentru a încărca energetic mitocondria și pentru a părăsi celula, purtând cu ea aceste deșeuri și toată informația care contravine în sine viului celular. Acest om care a decis, eu sunt o țărancă, acest om care a decis să își schimbe viața, va regăsi în laptele animalului apa vie, elixirul din basmele noastre românești, elixirul tinereții fără bătrânețe și a vieții fără de moarte. În acest lapte există apa hexagonală, această apă care, pe lângă faptul că este un elixir, este și un mecanism de curățare, de spălare, de purificare. Nu există în lume un remediu care să comporte într-atâta complexitate. De altfel vorbim despre hidrogen, însă cu adevărat vorbim despre heliu. Pentru că ceea ce noi numim astăzi apă este o moleculă de heliu. Deși este impropriu spus moleculă, pentru că nu știm cu adevărat despre ce este vorba. Doar facem supoziții. Cert este că există un circuit informațional din virtual către materie, adică de la soarele Helios către pământul Gea, și acest circuit informațional este susținut de apă. Pe măsură ce molecula de heliu, particula de heliu, străbate straturile atmosferice, ea comportă, surprinde și se transformă în conformitate cu geometria specifică viului. De aceea toate codurile neurolingvistice, informaționale de la soarele Helios către pământul Gea, mă refer la limba cenegă, etruscă, danai, toate aceste coduri neurolingvistice sunt îmbogățite în procesul de transformare a particulei de heliu în materia apă. Toate aceste coduri lingvistice sunt surprinse, înregistrate, memorate în această materie divină care este apa. Nu există în acest moment și nu va exista niciodată
un elixir care să aporte ființei umane o vindecare de o asemenea manieră decât însuși elementul din care ne-am zămislit. De fapt, această apă este sângele nostru. Pe măsură ce înaintăm în vârstă, acest sânge se îngroașă și se îmbogățește cu tot ceea ce am consumat de-a lungul timpului. Pe măsură ce înaintăm în vârstă, pierdem apa, pentru că în sine pierdem sodiul. Pe măsură ce înaintăm în vârstă, sângele nostru nu mai este în sine sânge, este doar o mocirlă. Avem nevoie de această apă pură, sterilă, hidratantă intracelular, cu moleculă hexagonală, pentru ca această apă să înlocuiască sângele nostru și să redea puritatea organismului nostru. Și când vorbesc despre puritate, mă refer la resetarea ADN-ului. Deci, în sine, această apă care curge din soarele Helios, apa trăsnită, fulgerată, transformată miraculos dintr-un gaz în materie, este în sine apa care recrează, reconstituie oceanul planetar din care tu te-ai zămislit. În sine, ființa umană nu a înțeles astăzi că unica hrană este în sine mediul din care s-a creat. Noi ne-am creat în oceanul planetar Namun, din două elemente, lumină și sare, care împreună au făcut apa. Deci, noi încă nu înțelegem importanța apei. Este fascinant că în mass media se vorbește despre tipuri de apă, se vorbește despre faptul că apa este cea care mineralizează, ceea ce este o inepție colosală cât muntele Himalaya. Se vorbește despre faptul că există combinații, tipologii combinatorii de ape, pentru că fiecare apă are aportul său, ceea ce este, iarăși, depășește orice minte logică. Încă noi nu am înțeles că suntem în sine mediul și că hrana unică primordială este mediul în care noi ne-am zămislit. Cred că am depășit cele 3 minute comune. Însă, să știi că dorința mea nu este să te întrerup, ci să te las să pui la suprafață, aduci la suprafață ceea ce este necesar pentru noi să știm. Ne întreabă oamenii în YouTube mai exact ce fel de apă, pentru că nu este clar pentru ei. Adică tu ai mai vorbit în unele emisiuni și vreau să faci și pe scurt lumină la cum pot ei să-și încarce această apă pe care o găsesc în natură și de unde o obțin. Este fascinant faptul că sunt aproximativ 2 ani și jumătate de când am lansat împreună cu Moșonul a 4-a formă a apei și de când vorbesc de apa hidratantă intracelular cu moleculă hexagonală. Sunt 2 ani și jumătate, e ca și cum am vorbit singură. Și se pare că abia acum ceva se întâmplă în spațiul Carpato-Danubiano-Pontic. Acum, de când am vorbit despre Feridun Betmengelici, voi vorbi curând și despre dr. Paul Brag. Este foarte important să modificăm paradigma și să înțelegem că există un singur tip de apă. Este apa hidratantă intracelular. Celelalte tipuri de apă, că vorbim despre apa comercială, că vorbim despre apa de izvor sau că vorbim despre apa de robinet, acestea nu sunt ape care să ne hidrateze intracelular. În sine nimeni nu ne-a explicat conceptul de hidratare.
În sine, noi nu înțelegem consecințele deshidratării. De aceea este necesară schimbarea paradigmei, este imperios necesar ca cineva, cum ești tu, de exemplu, să confere o imagine cu totul diferită asupra acestor concepte. Cu siguranță, această apă înghețată și topită, eliberată de deuteriu, de carbonați în toate formele lor, va fi apa care va avea un grad extrem de ridicat de puritate. Aceasta este apa vie. Este apa vie albastră, apă obținută prin înghețare și dezghețare. În acest proces de înghețare și dezghețare am eliberat deuteriul și carbonații. Noi nu suntem proiectați pentru a ne hrăni cu carbonați, noi nu suntem proiectați pentru a ne hrăni cu deșeuri din pânza freatică. Cine vine astăzi să ne povestească povestea apei de izvor, nu face decât besmetică. Ceea ce vreau eu să subliniez este etica basmului. Besmetica este pentru besmetici. Apa care a intrat în contact cu pământul, acest pământ care în mii de ani a fost îmbogățit cu o infinitate de negândit de deșeuri, nu mai poate susține o apă pură, o apă care să ne hidrateze intracelular. Cu siguranță, această moleculă de apă care se dansează în pânza freatică își pierde din geometria sa. Avem nevoie de un proces care în sine este imperios necesar. Trebuie să fie un proces natural de purificare a apei. Cel mai simplu, natural proces de purificare a apei, de modificare a moleculei sale în sine, pentru că sunt interesată de geometria moleculară a apei. Pentru că doar această geometrie moleculară va fi capabilă să penetreze cele două membrane celulare constituite din grăsime ale celulei și să pătrundă în celulă către mitocondrie. Deci, sunt interesată de geometria moleculară a apei și, cu siguranță, apa de izvor nu este apa de care eu am nevoie. Voi culege această apă, însă o voi supune acestui proces de înghețare, dezghețare, eliberând-o de deuteriu, eliberând-o de carbonați și elemente chimice sub formă de deșeuri din pământ, voi obține o apă cu moleculă hexagonală hidratantă intracelular. Voi obține o apă de o energie extraordinară. Este apa despre care se vorbește în basmele românești, este apa vie. Ai menționat mai devreme de Fereidon Batman Ghejeldi și de Paul și Patricia Berg, bănuiesc că de ei vroiai să spui, care au trăit în Hawaii și vindecau oamenii de cancer cu oțet din cidru de mere. Aceasta este altă discuție absolut fascinantă și dacă vei dori într-o întâlnire viitoare să abordăm subiectul hidrogen, particula de hidrogen, ce reprezintă cu adevărat hidrogenul și ce reprezintă cu adevărat acest oțet. Oțetul este elixirul planetar absolut divin, pentru că, în esență, la baza a ceea ce este se află particula de hidrogen. Și, într-adevăr, nu este o chestiune de vindecare. Nu este o chestiune de vindecare.
Este o chestiune de a recrea mediul sau elementele din care ai fost zămislit. Deci, în sine, în momentul în care eu mă hrănesc cu apa vie, hidrogen 3, oxigen 2, apă hidratantă intracelular cu molecule hexagonale. În momentul în care eu mă hrănesc cu hidrogen 3, oxigen 2, apă vie, apă verde din fructe și legume. În momentul în care eu mă hrănesc cu hidrogen 2, oxigen, apă pură, sterilă, apă acidă, apă de ploaie, în acel moment eu recreez mediul în care am fost zămislit și reconstruiesc elementele din care am fost zămislit. Nu este o chestiune de vindecare. Acest concept este lansat pentru lumea erbivoră. Nu este vorba despre niciun tip de maladie, despre niciun tip de vindecare. Pur și simplu reconstruim, ne-am îndepărtat de mediu și tot ceea ce noi încercăm este reconstruirea mediului, adică a elementelor din care ne-am zămislit. Noi ne-am zămislit în oceanul planetar Namun, din apă și sare, lumină și sare. Încă ființele din spațiul Carpato-Danubiano-Pontic, care studiază spiritualitatea cuantică la cel mai înalt nivel, nu au reușit să deslușească un concept primar, un concept elementar, că așa numita sănătate se va recâștiga odată cu înțelegerea faptului că tu te poți hrăni doar cu elementele din care ai fost zamislit. Dacă te hrănești cu alte elemente, atunci cu siguranță vor avea loc mutații care vor conduce la crearea unor noi specii. Care este un proces în desfășurare și aici vreau să punctăm un pic că nu există și nici nu se poate face propagandă la așa ceva, însă cu toții începem să vedem semne care sunt din ce în ce mai dese că oamenii nu mai sunt în cea mai bună condiție și putem să vedem asta de la procesele cognitive, procesele de logică, de argument, în care nu mai poate să fie susținut un argument decât unul învățat, procesele de concentrare, procesele de simțire, o practică alchimia corpului este deteriorată din cauza hranei nenutritive și malnutriția celulară este în floare și noi credem că suntem cât de cât apți să facem una alta, însă din ceea ce Gabriela povestește și demonstrează și din ceea ce pot mărturisi și eu cu investigațiile mele este că natura omului este mult organică, fiziologică, dar după aia și spirituală, mult peste ceea ce știm noi din propaganda media. Și aici vreau să subliniez faptul că de-a lungul existenței abia mai vedem un om, doi, trei, foarte puțini, care să fie oameni sănătoși și la trup și la suflet. Pentru că nu putem, neavând un sistem de referință la cine să ne raportăm, de unde să știm că există. Însă dacă dăm paginile cărților bunicilor înapoi și vedem că străbunicul, bunicul care munceau 12 ore pe o căldură toridă sau pe un frig de le înghețau oasele și totuși trăiau bine, nu aveau osteoporoză, nu aveau artrită, nu aveau boli de miocard, nu aveau atac cerebral și așa mai departe, totuși se susțineau cu lucrurile cele mai simple, cât mai puțin gătite termic și le ofereau un mod de percepție, de intuiție, de concentrare destul de zdravă. Da, nu aveau cunoașterea care este nouă astăzi expus în societate, dar aveau ceva mai trainic în esența lor curată pe care știm și ne aducem aminte din copilărie că am văzut-o la ei. Gabriela, vreau să te întreb pentru că au fost sunt multe comentarii pe YouTube despre acest fel de apă pe care tu l-ai mai expus în unele emisiuni și chiar îi rog pe
oameni care îi privesc să caute, pentru că Gabriela a povestit mult despre asta și nu aș vrea să mai mergem pe partea de apă pentru că am vorbit suficient, ci vreau să mergem prin să trecem puțin prin această manipulare care există conceptual în mintea omului și omul nu poate să mai primească alte informații din afară pentru că efectiv funcționarea lui cerebrală nu mai este suficient de activă și crede că tot ceea ce spunem poate să fie conspiraționist sau speculativ sau o prognoză, că ne dăm cu părerea pe aici. Însă e bine să știe că și eu și Gabriela o facem pro bono și o facem dăruind din timpul și din investigațiile noastre și vouă și altora. Și atunci vrem să susținem cumva, cum a spus Gabriela, omul care trăiește în acest spațiu danubiano-pontic, carpatin, care să refacă încet încet și viitoarele generații dacă mai este posibil. Și aici vreau să te întreb, Gabriela, cum poate un om să treacă peste acest concept sau peste această ideologie a faptului că nu mai am ce căuta la magazin, nu mai am ce căuta în marketuri, nu mai am ce căuta la mall și trebuie să-mi găsesc surse proprii prin care să verific ceea ce îmi prinde mie bine. Pentru că conceptul acesta e foarte puternic de shopping și din ce în ce mai rău este cu timpul. Da, nu știu dacă sunt în măsură să abordez un asemenea subiect. Eu merg în pădure la supermarché. Când vei veni la mine, vei avea o imagine care este de-a dreptul frapantă. Este o cu totul altă lume. Eu nu mă adresez și sunt conștientă că există o pătură destul de restrânsă de populație care poate fi în acord cu spusele mele. De aceea am observat că de-a lungul timpului am pierdut din popularitate pentru că majoritatea oamenilor trăiesc în orașe. Ori eu nu pot oferi rețete pentru oameni care trăiesc în orașe. Însă vreau să le spun doar atât. Voi puncta câteva idei. Metabolismul celular produce rugină, electroni nepereche, oxidativi. Mocirlirea preia electronii oxidativi care ruginesc omul la viteză. Ei, în absența acestei mocirliri nu există imunitate din perspectiva în care toate mitocondriile sunt dezactivate. Nu știu ce concepte sunt vehiculate și analizate în mass media spiritualicească, în mass media sănătății. Cert este că acest stres oxidativ, acest concept de stres oxidativ, care este asociat în sine cu un anumit tip de viață sau cu traiul într-un anumit mediu, nu are legătură cu stresul mental în sine, ci este invers. Lipsa împământării sau împământenirii, așa cum te-ai exprimat în emisiunea anterioară, este foarte corect. Lipsa împământenirii, lipsa mocirlirii va conduce în sine la acest stres mental sau emoțional. Deși ființa umană caută în acest moment cauzele spirituale ale bolilor, de ca și cum ființa umană trăiește deja în virtual, totul este invers. O altă idee extrem de clarificatoare. Metabolismul cuprului și zincului, pentru că există aici o industrie, o întreagă industrie de suplimente nutritive și de hrană organică, îmbogățită cu tot soiul de astfel de minerale. Acesta este un comerț pentru erbivori. Metabolismul cuprului și zincului nu funcționează în absența apei sterile. Cuprul și zincul, care sunt două minerale vitale,
Cuprul este esențial în eliminarea excesului de fier din țesuturi, responsabil de stres oxidativ, adică de ruginire, îmbătrânire. Zincul este responsabil de funcționarea timusului și de copierea corectă a datelor din ARN în ADN. Ei bine, aceste două minerale vitale nu funcționează în absența apei sterile. Apă sterilă egal apă de ploaie. Nu știu în ce condiții trăiește omul modern. Nu știu dacă sunt în măsură, eu, trăind în acest univers, să mă adresez omului modern. Însă, am câteva idei și aceste idei le voi expune cu mare drag. Vorbim despre apă sterilă, despre hrană sterilă. Noi încă nu înțelegem ce reprezintă această puritate, această sterilitate. Vorbim despre apă sterilă, apă vie, în lapte viu, fructe și legume paleo, de sezon. Vorbesc despre ritmuri circadiene. Vorbesc despre fruct și legumă de sezon și nimic altceva. Nu există alt tip de hrană. Și fără banane. Fără banane, fără papaya. Sigur că da. Vorbesc despre apă sterilă în miere, în fagure, care este pară, este acel Paracelsus, este acea apă paraorganică. Deci, vorbesc despre slană, vie. Vorbesc despre brânza cuprică. Vorbesc despre napi. Vorbesc despre sfeclă roșie. Vorbesc despre nuci. Sunt câteva alimente care comportă geometrie, care comportă apă vie, care comportă minerale organice. Aici se găsesc mineralele organice și electroliții de care avem nevoie. Nu înțeleg de ce ființa umană din spațiul Carpato-Danubiano-Pontic, care trăiește viața modernă a societății moderne, are nevoie de o astfel de diversitate culinară. Există, este necesară diversitatea, dar această diversitate, această varietate este necesară în ceea ce privește bacteriile microbiomului și nu în ceea ce privește hrana din farfurie. În absența acestor alimente vii, geometric hexagonale, divine, pure, îmbogățite cu minerale organice, electroliți și apă sterilă, nu există microbiom. Atâta timp cât nu există microbiom, atâta timp cât varietatea și diversitatea microbială a fost afectată, indiferent de hrană, indiferent de câte etichete va avea hrana respectivă sau indiferent de domeniul în care, mediul în care a fost crescută, hrana respectivă, alimentul respectiv nu va mai avea valoare pentru că nu va exista această diversitate microbială care să o transforme. Deci, în sine, nu calitatea hranei și diversitatea ei interesează omul, ci diversitatea microbială. Pentru că, odată cu aceste elemente, cu această hrană, lapte, brânză, slană, fructe și legume de sezon, paleoregești, eu hrănesc în sine microbiomul. Microbiomul face legea. Ceea ce eu emit ca substanță gând este o consecință a acestui creier, microbiomul. De fapt, noi gândim cu microbiomul. Da.
știi că și oamenii de diverse științe se uită și se vor uita la această emisiune și nu cer nimănui și nu cerem nimănui să creadă aceste lucruri, pentru că unele sunt într-adevăr imposibile de crezut, însă ceea ce vreau să propun pentru un om de bun simț este să nu le ia ad literam, așa de, sau să fie un om credul, ci să meargă să verifice prin propria lui experiență, pentru că atunci poate să vadă funcționarea diversă sau diferită față de ceea ce se experimentează în multe studii care sunt plătite cu granturile guvernelor, care trebuie să fie susținute printr-o propagandă imensă la oamenii care trebuie să consume acest gen de știință, de multe ori plătită. Și ceea ce tu ai spus, atât în această emisiune cât și în cea trecută, sunt lucruri atât de simple că nu pot fi propagate social din cauza faptului că nu se poate face comerț cu ele. Și oamenii nu reușesc să le integreze din cauza și a simplității lor. Și atunci ne întoarcem la acest gen de biped, Carpatul danubiano-pontic, care poate realiza în funcțiile sale interioare că, cam tot ceea ce el mănâncă peste zi și peste ani și peste zeci de ani, cum ai spus și tu și susțin cu multă tărie, că îi schimbă, și asta observ și la mine când am uneori pierderi de atenție, nu judec clar. Nu pentru că nu pot, ci pentru că am mâncat ceva care nu este în relație sănătoasă cu corpul meu pe care mi l-am setat să fie sănătos. Și mai am de lucru. Și asta pot să aduc ca veridicitatea faptului că am testat în poate sute de cazuri influența alimentației asupra comportamentului, gândirii, simțirii și a întregului om care se manifestă pe această incomensurabil de frumoasă planetă. Gabriela, vreau să intrăm puțin în partea asta de eco-bio, care este iarăși un trend, veganismul și roveganismul și toate trendurile de keto și toate dietele care sunt pentru a mai produce niște bani celor care le-au inventat. Evident că cei care le-au inventat au adus niște idei, le-au propagat ulterior prin mai multe studii și acum își recuperează acele investiții prin diverse forme de la cei care le susțin și sunt destui. Din investigațiile mele, înainte să te întreb, am văzut că apar mai puține simptome și oamenii, deși par așa puțin mai tinerei, mai ales vegani și rovegani, am constatat că pe dinăuntru susținerea celulară în favoarea divizării celulare este din ce în ce mai slăbită și pe interior corpul se cam veștejește. Și vreau să te întreb care este știința pe care tu o ai asupra celor care au acest gen de veganism și care, repet, sunt foarte mulți, și acestor produse eco-bio care sunt de un impact imens astăzi în lume și oamenii cred că dacă merg acolo și cumpără bio, adică a faptului că n-au fost toate stropite înainte, ci au fost multe după ce au fost culese, dar nu se gândește așa, se gândește că n-a fost pământul fertilizat cu diferite pesticide sau toxine care sunt uneori nici măcar nu știm de unde se luăm, pentru că sunt limbaje cheie cu ceea ce se dă în pământ. Și vreau să ne mărturisești ce ai verificat tu că există în această dietă ro-vegan, keto și ce efecte sunt în timp de la ea. Și mâncarea bio, evident. Da. Să fiu sinceră, nu le-am studiat pentru că ar necesita în primul rând timp și în al doilea rând cu siguranță m-aș enerva teribil. Iar eu sunt leu, cu ascendent în leu și îți dai seama ce s-ar întâmpla. Ar
fi un foc teribil care ar pârjoli totul în jur. Ceea ce însă pot spune este că sunt în acest moment numeroase concepte de o asemenea manieră implementate și expuse încât creează confuzie. Hrana mea principală este grăsimea. Grăsimea este apă. Corpul uman, creierul uman în mod special, a preluat misiunea de a transforma această grăsime în apă. Observ, într-adevăr, cu stupoare numeroase titluri în care oamenii sunt îndemnați să înlăture grăsimea de pe organe, de exemplu, sau kilogramele în plus sunt echivalate cu conceptul gras. Nu, este timpul să facem o diferență. Tot ceea ce reprezintă grasime, tot ceea ce reprezintă o sânză, ileana cosânza, o sânzeana, tot ceea ce reprezintă grasime este grația divină. Este lanțul de aminoacizi din care noi ne-am zamislit, este modalitatea, portalul prin intermediul căruia noi am evoluat în paleolitic. Mai precis, grăsimea reprezintă clorofila, clorela și spirulina din care noi ne-am creat. Moș Ionul spune, verdele pe care tu îl vezi în natură, GLs, este grăsime vie. Facem o departajare, o diferențiere categorică și lucidă între aceste concepte. O entitate este grasă, este denumită grasă, dar ea, în esență, este îmbuibată, este pe punctul să explodeze, pentru că este înțesată cu elemente pe care organismul nu a reușit să le sintetizeze. Nu are nici o legătură cu grasimea. Susțin. În esență, când vorbim despre grăsimea de pe organe, nu vorbim despre acea grăsime vie, sub nicio formă. Dacă acea grăsime ar fi fost vie, cu siguranță ea ar fi fost sintetizată și transformată de organism. Vorbim despre elemente toxice, vorbim despre grăsimi moarte care au fost consumate, vorbim despre grăsimi oxidate și în special grăsimi obținute din uleiuri vegetale care sunt cele mai toxice. Acestea au creat deșeuri, dar cu siguranță nu este vorba despre grăsimi. Nu există grăsime pe organe, există doar incapacitatea celulară de a elimina aceste deșeuri. Nu există altă modalitate de a înlătura aceste grăsimi de pe organe decât apa înghețată și topită. Apa coerentă, capabilă să penetreze membranele celulare. Grăsimea este în esență protecția noastră. În absența grăsimii, pur și simplu am fi anihilați, am fi arși de lumina solară. De aceea noi avem nevoie de această grăsime. Care era întrebarea? Întrebarea era ceea ce n-ai vrut să intri, pentru că știu că este un subiect foarte fierbinte și foarte mult s-ar simți nu prea bine. N-aș vrea să ajungem, adică ca să-i facem să simtă pe oameni într-un disconfort, însă uneori este necesar să ajungă într-un punct dureros pentru diferite realizări, cum și tu, cât și eu am ajuns acolo încât să facem niște schimbări benefice în viață. Deci... Da, să fim conștienți, să avem o clipă de luciditate și să recunoaștem
că niscavai, legume aruncate într-o cratiță nu reprezintă un stil de viață sănătos. Tocmai asta mai aduc și eu la cunoștință că dacă eu aș mânca doar legume ar fi nevoie, după calculele mele, cam de un vagon pe săptămână, ceea ce nu am când să procur sau să gătesc atâta. Și din acest motiv, chiar și azi dimineață, chiar și acum seara, am luat o bucată bună de slană și am mâncat-o foarte conștient și cu multă bucurie și îmi realizez faptul că aceste genuri de mâncare care par uneori sunt și foarte accesibile și nu este slană pe care o să o iau de la magazin, ci este slană pe care o iau din sursă directă, este făcută în zeamă de varză și puțin așa ca să-i dea un gust pentru mine, o face cineva după cum vreau. Și constat de la faptul că, mai ales în sezonul rece, când grăsimile sunt mult mai ușor accesate și corpul se simte mult mai bine, că sunt foarte, foarte asimilabile. Și din acest motiv mai vreau să expun un punct de vedere ca susținere la ceea ce tu ai spus, și anume că dacă, poate să fac oricine acest experiment, dar e mai greu când locuiți în cuplu, și anume că dacă o săptămână nu deranjați dușul, lăsați în pace și o să vedeți că pe corp sau din corp, la cei mai sănătoși de obicei, care nu iese un miros din corp, ci iese puțină grăsime, iese un ulei. Că după 2 săptămâni se vede mult mai vizibil. Însă la cei care sunt afectați fizic și au diferite boli în stadiu incipient sau poate cronic, apare un miros de stricăciune. Și atunci corpul se simte, se poate vedea că acel miros este unul de putrefacție interioară și iese prin ceea ce numim transpirație sau alte astfel de concepte. Dar dacă un om care vrea să-și măsoare sănătatea stă o săptămână fără duș, poate să observe că acel strat de ulei care se pune pe deasupra pielii, care iese dinăuntru, este un strat de fapt care este vindecător, pentru că sistemul imunitar produce el însuși, la un om sănătos, repet, produce el însuși antidotul prin care corpul știe să se autoregleze. Dar pentru că noi în societate facem duș tot timpul, și dimineața, unii și seara, pentru că au mers pe jos de la mașină până la birou și de acasă până la mașină, adică câțiva metri, dar se spală cu atât de multă dorință să fie curați, încât acel ulei cam toată viața nu lasă să se genereze. Și automat sistemul lor imunitar nu mai are substanța sacră pe care o face și omul rămâne să depindă doar de sursele exterioare. Ceea ce știm că medicina alopată vine de asemenea cu putere imensă și vrea să așa acest sistem imunitar să se facă bine, dar are foarte puține șanse. Și din acest motiv trebuie găsite împreună cu Gabriela Braniște, care ne susține în acest demers eroic, surse mult mai zdravene de autovindecare. Gabriela, care sunt pentru tine... Dăm voie Te rog, ca să nu... te rog. Îmi permit să rup firmamentul odată cu acest concept extraordinar și cred că am mai vorbit despre acest concept. Cu siguranță eu îmi voi lua o cantitate organică, o cantitate imensă de vitamina C din acest elixir planetar. Nu voi consuma lămâi pentru că eu nu sunt erbivor, nu am fost constituit, zamislit să mă hrănesc cu iarbă. Eu consum această clorofilă, această clorelă, această spirulină, însă sub formă proteus, sub formă de proteină.
Aceasta este modalitatea prin care noi am evoluat, cerebral vorbind, în era paleolitică. În acest pahar de lapte de capră se găsește o cantitate imensă de vitamina C, proteus, proteică, de clorofilă, clorelă și spirulină. Însă ea este, această clorofilă, clorelă și spirulină, acești aminoacizi care reprezintă în esență momentul zămislirii noastre, sunt sub formă de proteină. Deci cu siguranță nu voi consuma vitamina C din lămâi, voi consuma vitamina C proteică. Îți mulțumesc că ai completat cu această formă naturală, pentru că există în industria suplimentelor astăzi un întreg business colosal, chiar gigantic, global, care vine și propune atât de multe suplimente în doze infime pe care oamenii sunt foarte entuziasmați că le cumpără. Uite ce am mai luat, uite câte suplimente am. Și dacă le spun că acea cutie e nevoie zilnic, câte o cutie pe zi, ca să aducă într-adevăr câteva grame de magneziu sau de vitamina C, păi cum să iau o cutie pe zi? Nu pot. Păi tocmai de asta o pune în doze infime, în pastile, tu dai foarte mulți bani pe ea și omul se uită la mine de spune că vin de pe altă planetă. Și de asta m-am cam oprit din a mai recomanda celor dragi suplimente, pentru că în lumea comercială, consumerismul face business cu slăbiciunile și cu ignoranța și cu mediocritatea omului și această lege nu s-a schimbat niciodată. Cei care sunt mai ramificați la sursa esențială a vieții și se completează cu natura și natura îi îmbrățișează ca efect, atunci ăștia poate să-și mai deschidă mintea dacă mai iau din când în când o gură poate de ficat crud, poate de slănină, poate de o legumă care este prin pământ, chiar cu pământ pe ea, cum este și păpădia, poate niște morcovi care mai au și ei cât de cât niște franjuri de antibiotic pe ei, fără să spele chiar totul. Ei bine, ceea ce vreau acum să propun pentru tine, Gabriela, este acest gen de abordare care aș vrea să închidem cu el, pentru că nutriționiștii în ziua de astăzi propun elemente pe care mi le-am însușit de multe ori în trecutul meu din nefericire și am văzut tragedia în care ajunsesem și am zis că trebuie să caut mai mult. Și cum un om care a primit atât de multe idei și concepte în media, nu știu de unde să facă rost adică eu știu că tu în tabele pe care tu le faci chiar îi invit pe oameni să cerceteze mai mult și chiar să meargă. Știu că tu produci o serie de învățături datorită experienței tale nu doar despre hrană fizică, cât și despre una spirituală și chiar te-aș invita să ne spui câteva cuvinte cam ce se întâmplă într-o tabără ca omul să ajungă la un nou concept interior prin care să știe să se autosusțină cu lucrurile esențiale. Două idei sunt de subliniat. Prima este că eu sunt un produs că marca Moșion. Adică ceea ce vedeți voi astăzi, ceea ce se vede astăzi, modul meu de viață, este o consecință a informațiilor pe care mi le-a oferit Moșion. Informații culese, experiențe, practică, aplicabilitate de 50 de ani. Aceasta este prima idee. Deci din această perspectivă, eu cu siguranță nu voi mai putea sub nicio formă pleca urechea la ceea ce se vehiculează în domeniul sănătății, pentru că 99% dintre conceptele care se vehiculează astăzi în materie de medicină nu sunt în concordanță cu experiența Moșion. Iar eu voi merge în această direcție. Nu pot spune că sunt eronate. Dacă sunt eronate sau nu, se va dovedi în timp.
Cert este că există o logică la moșonuri, există practicabilitate și aplicabilitate imediată cu rezultate imediate. Atât pot spune. Iar cel de-al doilea argument este faptul că toate aceste concepte, pentru că noi suntem conceptualiști, lucrăm cu niveluri de conștiință, noi toți lucrăm la nivel conceptual. Toate aceste cuvinte pe care noi le vehiculăm, pe care le dansăm în propoziții, în fraze, în ceea ce reprezintă substanța gând, sunt construcții de cuvânt. Ori, pentru ca, într-adevăr, o ființă umană să fie sigură, să atingă o înțelegere, un adevăr, are nevoie să înțeleagă cuvântul. De aceea, eu sunt student la știința despre suflet și trup de la Tracoce-Todaci. În consecință, am îmbinat aceste trei concepte, știința despre suflet și trup de la Tracoce-Todaci, știința moșonică cu biogeneza mitocondrială și epigenetica și al cincilea creier, care este conceptul meu. Am luat aceste trei elemente, le-am adus împreună și am creat acest univers care reprezintă Gabriela Breaniște cu toată informația. Bineînțeles că oamenii pot participa la această viață. Te anunț că sunt oameni care s-au apropiat de mine în Apuseni și care urmează să locuiască definitiv aici. Deci vom fi împreună mai mulți și ne vom ajuta. Oameni care au înțeles că medicina este mediul, oamenii care au înțeles că mediul este remediul. Deci medicina este mediul și mediul este remediul. Nu există altceva în afară de această medicină care este în sine mediul tău, mediul în care tu trăiești. Bineînțeles că voi organiza tabere în acest spațiu, pe care de asemenea l-am creat în acest sens și din primăvara anului viitor deja se fac înscrieri pentru aceste tabere pe care le-am promis de mult și care, iată, în 2024 se vor materializa. Până atunci am câteva cursuri online. În weekendul 18-19, un curs de numerologie zalmactiană și de trezire a patiilor, telepatiilor, prin numerologia, adevărata numerologia a poporului român, iar undeva în săptămâna 25-26, paleoparantropologie moșon cu geometria hranei. Este un curs online în care voi vorbi despre ceea ce reprezintă minerale, electroliți și modul în care, modalitățile prin care ne putem reconstrui microbiomul. Și unde se găsesc? Activa mitocondriile. Unde se găsesc aceste lucruri? Le expui doar pe Facebook sau unde oamenii pot afla despre ele? Da, într-adevăr am pagina de Facebook, Gabriela Breaniște, și am un grup de Telegram, Cuvântul Viu, în care de asemenea expun această informație, un grup de Telegram în care ne întâlnim pentru a decripta basmele, pentru că această lume, etica basmului este absolut fascinantă. De altfel, moșonul a fost educat în acest sens, pentru că mentorul său l-a condus în această direcție. Mentorul său i-a transmis moșionului că, în esență, basmele sunt cărți, sunt studii de antropologie. Cum eu am studiat mitologia și etica basmului, iată, m-am întâlnit cu moșionul în acest punct și este absolut fascinant să descoperi sarea în bucate. Pentru că este vorba despre sodiu. Pentru că sodiul este cel care devine responsabil de menținerea apei în corp. Că în sine hidratarea
deshidratarea nu este o consecință a pierderii apei. Această pierdere a apei este o consecință a pierderii sodiului organic din corp. Iar lucrul acesta îl descoperim în sarea în bucate. Cum descoperim, de exemplu, valențe despre apa moartă, apa sterilă, cu coduri neurolingvistice în harap alb. Cum descoperim, de exemplu, în amintiri din copilărie de Ion Creangă, descoperim codurile fotonice, resetarea ADN-ului în momentul în care Ion este îndemnat de mama sa să se trezească, da, și să iasă afară, ieși afară, copile cu părul bălai, da, să nu te spurce cucul armenesc. Ieși în întâmpinarea soarelui și privește soarele în ochi, pentru că acolo sunt codurile, acolo este hrana. Acolo este hrana cu fotoni, adevărata hrană. Aceasta este geometria hranei. Nu știu dacă am răspuns la întrebare, dar tu probabil te-ai obișnuit cu modul meu de expunere. Păi da, vreau să știu și eu și privitorii unde găsesc evenimente pe care tu le faci și le-ai spus că pe Facebook. Pe Facebook. Așa, vreau să închidem cu ceva care poate să fie pentru unii oameni șocant. Pentru că mulți oameni urmează gusturile, adică ei cred că dacă îmi place lucrul acesta, e bun pentru mine și atunci conceptualizează faptul că instinctul lor probabil recunoaște că fiind un gust bun este și ceva necesar pentru corp, ceea ce am văzut de fapt gustul fiind de multe ori un program care este repetat și mai ales că în comerțul de astăzi toate gusturile sunt intensificate pe lângă celebru GMO sau monoglutamat de sodiu, un potențiator imens de arome, se mai pune și bromat de potasiu, se mai pun și alți adăugitori și aditivi organici care sunt foarte, foarte, foarte periculoși când se adună în corp, pentru că aceștia, ca și multe metale grele, rămân acolo. Însă, în special aromele și gusturile care sunt de multe ori intensificate de diferite substanțe, cum oamenii pot să-și dea seama de fapt care e gustul adevărat al unui aliment și cum ar trebui să gestioneze acest impuls al gustului, pentru că lor le place ceva sau obișnuit și nu mai vor să încerce altceva. Care ar fi șansa pentru ei? Există într-adevăr un proces de rescriere a ceea ce reprezintă percepția din papilele gustative. Am participat la astfel de experimente și m-am supus acestor experimente. Am parcurs o perioadă destul de lungă fără să consum niciun tip de sare. Și după această perioadă am simțit cu adevărat zahărul și sarea organice din laptele de capră. Este dincolo de ceea ce omul, pervertit în gustul său, poate să existe. Suntem mutații genetice. Foarte puțin din noi, din cei care suntem astăzi, mai păstrează vechile coduri ale viului. Din momentul în care laptele a fost pasteurizat, iar mierea a fost înlocuită cu zaharuri, din momentul în care nu s-a mai consumat farina și s-a consumat nu s-a mai consumat acea azimă și s-a consumat pâinea și sunt numeroase exemple, din acel moment și omul s-a modificat. Au avut loc mutații la toate nivelurile. În esență, nu despre gust este vorba, în esență este vorba despre conștientizarea faptului că nu este un element care să conțină geometria viului. Însă este absolut fantastic
cum unii oameni reușesc să trăiască cu medicamente, cum unii oameni reușesc să trăiască cu organisme modificate genetic, cum unii oameni reușesc să trăiască cu substanțe de sinteză. Cumva acei oameni s-au adaptat substanțelor respective. Noi toți suntem adaptați, noi toți suntem pervertiți, noi toți suntem mutanți în acest moment. Ceea ce ne îndeamnă pe noi să ne întoarcem către mediu, către viața la țară, către organic, este în sine faptul că am ajuns la capăt. Nu este o conștientizare. Dacă am fi conștientizat cu adevărat, se întâmpla cu mult timp în urmă. Este pentru că noi suntem la capăt. Și atunci, singura șansă care ne-a rămas este să ne întoarcem la organic. La organic și de multe ori și la organe, că dacă ne uităm, am văzut în Serengeti, în Africa, în savană, o leoaică în fața mașinii noastre, vânase, după cum bine știți, o antilopă. Și primul lucru, când s-a uitat, după ce a pus-o jos, i-a strangulat beregata, i-a desfăcut stomacul și l-a mâncat cu o plăcere imensă și după aia au venit puii și au mâncat organele vitale, lăsând după aia leșul, carcasa, tendoanele, mușchii și oasele și articulațiile la hiene și la vulturi. Și mă uitam de fapt la acest proces, de ce începuse cu stomacul, pentru că pentru mine era ceva nou să văd asta, că acolo de fapt erau toate substanțele nutritive care erau de fapt încă vii și în proces de lucru. Și atunci am aflat că leoaica după aia, după o astfel de masă, câteva zile nu mai mănâncă nimica din cauza faptului că e foarte nutritivă acea masă. Da, deci de fapt în acest pahar de lapte se găsește elixirul. Bine, am repetat de atâtea ori cuvântul elixir că l-am pervertit și pe el în această seară. Dar adevăratul elixir este microbiomul animalului care produce laptele. Deci eu mă hrănesc cu microbiomul animalului respectiv. În acest lapte viu, pentru că aici este clorul și, bineînțeles, și claritatea, este clorul, este elixirul planetar, acest clor. De fapt, acest clor separat de natriu. În sare, de ce spuneam că 95% din maladii sunt produse de sare, nu de sare în sine, ci de această legătură pietrificată din clor și sare. Eu am nevoie de clorură de natriu, nu însă în această compoziție pietrificată sub formă de sare. Am nevoie de aceste elemente separat. E bine, aceste elemente elixirice se găsesc în acest lapte viu, nepasteurizat și, bineînțeles, sub forma acestor elemente microbiale. Deci eu mă hrănesc cu microbiomul animalului care produce laptele. Aceasta este ideea. Îți aduce aminte cu siguranță de celebra propagandă care a fost făcută înainte să fie Institutul lui Louis Pasteur la 1870 în Franța, că au apărut în anumite sate cred că din centrul Franței, mai multe mișcări care arătau faptul că vacile poartă un virus și produc hepatită la copii și ar fi bine ca acel lapte să nu mai fie dat crud cum era până atunci. Și după această propagandă, statul francez împreună cu niște cercetători din acele vremuri, cu siguranță sau probabil, nu știu exact, plătiți, au demarat un proiect de eliminare a acelor lactobacili care trebuie să fie sau fac parte din lapte, și oamenii n-au mai consumat grăsimea lui pentru că după aia au început să-l fiarbă datorită procesului de pasteurizare și s-au încărcat cu acest concept și ulterior pasteurizarea a devenit de fapt un proces de eliminare a
lactobacilor și a substanțelor active și a grăsimii din lapte. Și îmi aduc aminte că îmi povestea cineva când a venit în București că Ceaușescu a adus la 1970 aproximativ 600.000 de țărani de la sat la oraș, mai ales în București și în zonele de lângă, ca să construiască țara, și s-a făcut industria. Și povesteau unii oameni de atunci care trebuiau să cumpere de la magazin, că nu mai luau de la capră, de la vacă laptele. Și povesteau că de cine dați laptele ăsta, că nu mai are niciun fel de grăsime, pentru noi nu are valoare. Și mă gândeam, adică ce nevoie aveau ei de grăsime, și după aia când ai realizat de fapt ce spuneau de fapt, că grăsimea în sine era forța lor de muncă și vedeau că se obosesc mai repede, nu mai au forță să muncească în ceea ce munceau, în construcții mai ales. Și așa cu timpul am strâns aceste date care mi-au dat siguranța faptului că dacă sursa este bună și vedem de unde putem să luăm lapte, că azi foarte mulți chiar și aici pe YouTube acum se întreabă de unde să iau lapte bun, pentru că nu știu cum a fost crescută vaca, capra. Poate ne dai tu acum, poate ne spui care ar putea să fie indiciu prin care să știm dacă laptele pe care îl luăm de la cineva să-l luăm crud și cum se poate face asta. O explicațiune, pentru că ai deschis subiect extraordinar. Conștientizez că prin fierberea laptelui, grăsimea, care este elixirică, este oxidată și, în esență, ea se transformă într-un element toxic. În sine, laptele fiert, pasteurizat, se va transforma într-o toxină pe care tu apoi o introduci în corp. Da, într-adevăr, laptele este un element toxic. Însă care lapte? Laptele fiert, pasteurizat, este un element toxic. Este un aliment extrem de toxic. Datorită acestor grăsimi care au fost supuse unui proces termic, care au fost destructurate și care s-au transformat în elemente nocive. Laptele viu crud este elixir pentru viață. Nu sunt în măsură să dau sfaturi de genul acesta. Eu nu pot vorbi decât despre experiențele pe care le-am avut și despre animalele pe care le cresc. Eu am căprițe care sunt o combinație de zeană cu anglo-nubian, ceea ce înseamnă un lapte un pic mai slab ca grăsime, însă o cantitate destul de mare de lapte, și alpine franceze. Într-adevăr, caprele alpine franceze dau o cantitate considerabilă de lapte, iar laptele lor este extrem de gras. Este un lapte din care se poate face brânza, adevărata brânză cuprică, pentru că despre asta este vorba, acesta este elixirul. Moș Ion mi-a explicat de mult lucrul acesta și am înțeles că alimentul complet, primordial, este această brânză cuprică obținută din laptele cupric, pentru că este foarte important acest cupru. În absența acestui cupru, suntem într-un proces continuu și constant de sarcopenie. Cuprul este cel care se opune fierului și, în consecință, acest balans între cupru și fier, de fapt, este un balans între tinerețe și bătrânețe. De asemenea, este foarte important ca o carne, dacă este consumată, și sunt modalități, numeroase rețete de a obține o carne, în esență, care nu a fost supusă unui proces termic. Da? Și când vei veni la mine în Apuseni, te voi servi cu un astfel de aliment. Este important ca acea carne, dacă este consumată, să fie o carne de vânat. Moș Ion îi spune carne păscută, ou păscut. Deci este foarte important ca acele animale care au produs alimentul respectiv să
trăiască în condiții prielnice, în primul rând să fie împământate. Este foarte important ca ele să se hrănească cu mediul și ai obținut un produs, ai obținut lapte, ouă, un produs alimentar de calitate. Ne-ai adus multă lumină asupra ceea ce este necesar și util și eu știu că e și foarte gustos, cel puțin mi-am schimbat paradigma cu timpul. Și așa că invit, dragi prieteni care sunteți pe canalul acesta al meu sau dacă vizitați canalul lui Gabriela Braniște pe care l-am pus mai devreme pe ecran, puteți să găsiți lucruri care sunt de bun simț și necesare vieții organice pe pământ încât să ne putem susține existența fără să fim alterați, stricați, fără să fim o legumă la bătrânețe, ci să fim oameni cu putere, oameni cu disciplină interioară, iar aceste valori se obțin și printr-o forță celulară interioară, nu doar așa închipuindu-ne noi că avem diferite forțe spirituale. Forța spirituală de multe ori este și un rezultat al forței interioare, unde partea noastră spirituală locuiește, se hrănește și trăiește. Și e bine să ne aducem aminte, cum spunea și Arthur Schopenhauer, care a fost un maestru foarte bine aranjat pentru Mihai Eminescu, poetul nostru român, la 1870, când l-a vizitat pe Schopenhauer, a văzut de fapt că relația cu trupul trebuie să fie prima și de fapt necesară înaintea oricărei dorințe de ascensiune spirituală. Omul care nu-și cunoaște trupul nu poate ajunge să aibă un fundament al structurii sale interioare și orice ce visează el că are în legătură cu alte forțe mai înalte pot fi niște mecanisme iluzorii enorme care ulterior i-ar aduce lui mai multă frustrare decât o clarificare. Gabriela Braniște, îți mulțumim foarte mult pentru ceea ce ne-ai oferit în această seară. Mai avem o ultimă întrebare care a fost pusă de mai multe ori în YouTube și acum vreau să te întreb foarte pe scurt. Găinile tale, cu ce le hrănești? Sunt găini păscute, deci ele sunt libere. Într-adevăr, există hrană pentru ele și avem la dispoziție un porumb încolțit, avem la dispoziție apă de ploaie, apă cuprică, pentru că întotdeauna animalele sunt hrănite cu apă cuprică și jumătate de apuseni la dispoziția lor. Deci, știți cum era altă dată, pe vremea lui Ion Creangă? Cam așa se întâmplă în gospodăria mea. Și acel ou este, știți, ca prâsle acel voinic și merele de aur. Oul acela care a rezultat dintr-o astfel de creștere. Bun. Am o idee de final, dacă îmi permiți, Da. că mi-a creat așa o poftă extraordinară cu acest Schopenhauer. Am gândit undeva pe la 3 și 33 de minute azi noapte despre ceea ce reprezintă sănătatea, conservarea sănătății. De fapt, moralitatea este conservarea sănătății. Ceea ce devine imoral în momentul istoric actual este pierderea sănătății. Nu știu dacă ai observat, în alte timpuri istorice, conceptul de moralitate a fost înțeles, abordat dintr-o altă perspectivă, să spunem o perspectivă religioasă sau spirituală. Însă în acest moment istoric, moralitatea este echivalentă pierderii sănătății. Da? Deci ceea ce este considerat imoral în acest moment istoric își modifică sensul. Pentru noi, care suntem trăitorii prezentului, imoralitatea se referă la degenerarea și pierderea sănătății. Deci aici este ideea.
Această imoralitate, pentru că tot ceea ce privim în jur este imoralitate, este în sine pierderea sănătății noastre. Deci iată cum în sine conceptul de moralitate și-a modificat sensul. Acesta este un cuvânt viu și acesta este parcursul unui cuvânt viu, pentru că în sine cuvântul se adaptează momentului istoric. Deci noi ne-am pierdut moralitatea și cu adevărat ne-am pierdut-o pentru că ne-am pierdut sănătatea. Aici este povestea și probabil că de la un anumit moment istoric încolo și foarte curând va reveni ceea ce am cunoscut odată, care s-a denumit moralitatea zalmactiană, cu tot ceea ce reprezintă știința Pogaionului. Presimt acest lucru. Îți mulțumesc pentru această seară. Și vreau să te mai invit încă de pe acum, așa să o fac și public, să avem o următoare emisiune, să vedem când, despre aceste, pentru că nu se vorbește în media mai deloc și nici nu prea se propune o realitate a grăsimilor, natura lor, funcțiile lor, de unde le luăm, ce beneficii aduc, cum ne fac să ne simțim, care sunt efectele pe termen lung, care grăsimi nu sunt bune și ar fi bine să se diferențieze, pentru că ele sunt la oaltă și oamenii cred că grăsimea aceea pusă în niște covrici care sunt arși termic, un ulei de palmier stricat de acum 260 de ani, prin care a fost trecut prin multe procese de rafinare, prin hexan, nu mai are nimic, niciun acid gras înăuntru și toată lumea care mănâncă panificație e bine să aibă un ochi asupra acestor lucruri. Și sugestia mea ar fi, dacă e cu putință pentru tine, să dezbatem natura grăsimilor și cum cum oamenii își pot împărți această imensă cunoaștere ca să susțină celula, pentru că celula trăiește. Foarte multe studii de cercetare microscopică se fac strict pe grăsimi, nu se fac pe apă și mediile științifice doar ele știu asta, dar nu se poate propune în media faptul că toate laboratoarele din lume studiază doar în grăsimi funcția celulară. Și poate, dacă e cu permisiunea ta și îți dorești și tu, putem să dezbatem mai mult această lume care e puțin cunoscută și ar fi bine să facem lumina asupra ei. Ce zici? Este absolut fascinant acest concept. Vom crea o surpriză extraordinară moșonului, care pur și simplu stă pe ghimbi de 2 ani și jumătate încoace. El este extrem de traumatizat, extrem de trist, cu ghilimele de rigoare și extrem de revoltat, evident, că oarecum, cumva, toată această cunoaștere nu este înțeleasă de nimeni, domnule. Despre grăsimi, moșonul are o întreagă enciclopedie, îți dai seama, 50 de ani de cercetare și experiențe, cobai numeroși pe care i-a hrănit, i-a observat, i-a cercetat, are metri și metri cub de maculatură de experimente despre grăsimi absolut fascinant, cum această grăsime, în esență, este transformată de creier în apă, în corp. Este absolut fascinant. De aceea, cei care s-au dedat la practici vegetariene, veganiste, au avut foarte mult de pierdut. Nu, deci numai animalele, cele specializate, da, sunt vegane, vegetariene. Moșon îmi spune foarte clar, foarte mare grijă, 5 frunze de spanac te pot elimina datorită oxalaților. Noi nu suntem construiți pentru a ne hrăni cu oxalați. Noi nu suntem construiți pentru a digera tone de iarbă. Este o inepție. Dar vom discuta în întâlnirea viitoare. Abia aștept. Dragi prieteni, mulțumim foarte mult. Au fost foarte multe întrebări. Am răspuns la o parte din ele. La restul o să mai răspundem și în comentarii. Dacă mai aveți întrebări despre aceste subiecte, vă rog scrieți-le sub acest video în coment și o să răspundem personal și eu și Gabriela acolo.
și pe viitor, dacă mai sunt necesități pe care dumneavoastră le vedeți așa ca dorință de a cunoaște diferite trăsături ale omului din partea nutrițională care sunt sau ghidate de către nutriție, atunci propuneți-le și o să le luăm în calcul și o să vedem cum le aducem la suprafață. Dragi prieteni, mulțumim foarte mult pentru prezența voastră în această seară și pentru interesul acesta, care este unul foarte constructiv, nu doar pentru noi, cât și pentru generațiile care vin după noi. Și Gabriela, în ultimul rând, să știi că apreciez enorm ceea ce faci și oamenii care deja au început să te urmărească. Am văzut că și pe YouTube au început să se adune oamenii care încep să se cunoască pe ei înșiși și chiar vă invit să dați un subscribe la Gabriela pe canal, exact pe acest canal pe care vi-l arăt acum, și puteți să intrați să vedeți mai multe lucruri. Sunt videouri foarte utile pentru oamenii care vor să cunoască mai mult din ceea ce Gabriela face pe lângă partea nutrițională și multe alte cursuri și noțiuni noi care nu sunt hai să spun așa, din nefericire nu sunt încă puse în școli, dar când vor ajunge să fie puse în școli sau în multe locuri de educație, acestea pot schimba ca natura omului să fie din nou una reală și nu una modificată genetic, cum de altfel a început să se întâmple de ceva ani încoace. Dragi prieteni, mulțumim, Gabriela, mulțumim și să ne revedem cu bine, dragi prieteni. La revedere!